spus de atâtea ori, dacă ar fi să mori, de muri din dragoste. Dacă nu stai cu mine, ți-am spus, dar tu nu m-ai crezut. Acum îți dai seama că te iubesc, că te iubesc, că te doresc, că te iubesc, te iubesc, te doresc și te doresc. Fac un portret, aș spune că ești perfect, lei la la la. Nu-ți găsesc niciun defect, la la la. Dar fi să-ți fac un portret, aș spune că ești perfect, lei la la la. Nu-ți găsesc niciun defect, la la la. Ce frumoasă e dragostea când ești tu în preajma mea. Frumoasă, frumoasă cum e gurița ta. E criză și timpuri grele, nu fac dușmanii lovele, nu fac dușmanii lovele. Eu iau bandă dimineață, eu iau bandă dimineață, sunt ministru de finanțe. E criză și timpuri grele, e criză și timpuri grele, nu fac dușmanii lovele. Eu iau bandă dimineață, eu iau bandă dimineață, sunt ministru de finanțe. Fac deschidere frumoasă, la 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 la, și cea mai periculoasă, la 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 la. O bagnotă de 500, o bagnotă de 500, o lipesc la guță-n frunte. Fac deschidere frumoasă
și cea mai periculoasă, și cea mai periculoasă. Și o hârtie de 500 o lipesc lucuță-n frunte și nu te lua cu noi. Noi vrem pace, nu război. Stau cu frații mei la masă și-mi privesc dușmanii în față, și-mi privesc dușmanii în față. Le fac semna cu-i momentul, le fac semna cu-i momentul, hai să spargem Occidentul. Stau cu frații mei la masă și-mi privesc dușmanii în față, și-mi privesc dușmanii în față. Hai pe ei că e momentul, hai să spargem Occidentul, hai să spargem Occidentul. Fac deschidere frumoasă, la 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 la, și cea mai periculoasă, la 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 la. O bagnotă de 500, o bagnotă de 500, o lipesc la guță-n frunte. Fac deschidere frumoasă și cea mai periculoasă, și cea mai periculoasă. Și o hârtie de 500 o lipesc lucuță-n frunte și nu te lua cu noi. Noi vrem pace, nu război. La dușman le stăm în față, la dușman le stăm în față, sunt ministrul de finanțe. Dă-te 5 pași înapoi și nu te pune cu noi, caută-ți pace, nu război. La dușman le stăm în față, la dușman le stăm în față, sunt ministrul de finanțe. Dă-te 5 pași înapoi și nu te pune cu noi, caută-ți pace, nu război. Fac deschidere frumoasă, la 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 la, și cea mai periculoasă, la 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 la. O bagnotă de 500, o bagnotă de 500, o lipesc la guță-n frunte. Fac deschidere frumoasă și cea mai periculoasă, și cea mai periculoasă. Și o hârtie de 500